Vă las pe voi să alegeți de data asta despre ce vreți să vorbim. Un bărbat care este de Lulu, se crede Isus și vrea să-și deschidă o proprie religie, sau un bărbat care a făcut supă dintr-o femeie inocentă și a hrănit zeci de oameni fără adăpost? Bine, hai, vorbim despre un bărbat care le-a făcut pe amândouă. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Ați auzit vreodată de, am și uitat cum îl cheamă, Daniel Rakowitz? Anyhow, ați auzit vreodată de el? Nu, nici eu, până acum vreo câteva zile. What the actual hell? De ce? Dar da, în caz că nu v-ați dat seama, după titlu, după intro, puneți măcar aia deoparte, mai ales dacă aveți supă în mână, dacă aveți ciorbă, dacă aveți ceva lichid în mână, vă rog frumos, puneți-l deoparte, nu merită stomacul vostru. N-aveți milă de el, efectiv nu aveți, dar totuși dacă sunteți subscriberi, poftă bună. Intrăm direct în pâine. Daniel Rakowitz s-a născut pe 24 decembrie 1960. Da, s-a născut de ajunul Crăciunului. O chestie foarte importantă în această poveste. El s-a născut în Texas. Copilăria lui de așteptat deloc frumoasă. Tatălui era un criminalist, iar la vârsta de 3 ani a trecut prin prima traumă, mai exact mama lui a decedat de un atac de cord. Se speculează că tatălui a fost cel care a lăsat-o pe mama lui fără suflare și pur și simplu a înscenat toată treaba asta, mai ales că omul meu era criminalist și cam putea să o facă. Și dacă vă întrebați de ce ar fi înscenat acest deces, ei bine, pentru că la 3 luni distanță după ce a decedat mama lui Daniel, tatălui s-a căsătorit cu sora mai mică a fostei lui soții, efectiv cu mătușa lui Daniel. Acum, dacă Daniel s-a născut cu probleme la cap sau astea au apărut după ce s-a căsătorit tatălui cu mătușa lui, este o întrebare la care nu poate să ne răspundă absolut nimeni. Ceea ce știm clar e că omul ăsta a fost traumatizat încă de când era foarte, foarte mic și a început să arate diferite semne de psihoză. Încă de la vârsta de 5 ani a început să aibă diferite viziuni cum acești 3 profeți s-au coborât din ceruri și au spus că el este Isus, mai ales pentru că s-a născut pe 24 decembrie. Deci, automat, faptul că el s-a născut pe această dată îl făcea să creadă din ce în ce mai tare că el este Isus. Și el, fiind Isus, putea să performe diferite miracole și automat majoritatea colegilor din clasă îl supuneau bullying-ului, a trecut prin niște lucruri teribile și tatălui, în teorie, încerca să aibă grijă de el și să-i ofere ajutor, așa că l-a băgat în diferite instituții pentru boli mentale. Iar la aceste instituții, acest băiat de 9-10 ani a fost obligat să ia diferite medicamente pentru aceste viziuni, pentru aceste stări de psihoză și pe lângă lucrul ăsta a fost forțat să treacă prin terapie electroșoc, care nu știu cum să vă zic, nu l-au ajutat absolut deloc aceste sesiuni de terapie și mai mult l-au înrăutățit. Starea lui psihică s-a dus din rău și mai rău. În toată viața lui nu am găsit un moment în care el să fie ok psihic. Ajungem în adolescență, Daniel începe să consume diferite substanțe ilegale, mai exact iarbă verde, ok? El consuma aceste substanțe și țin să vă spun de pe acum că pe tot parcursul cazului el era sub influența acestor substanțe. Nu era treaz în nicio secundă din viață, avea această adicție. Tatălui, țineți minte, era criminalist, în punctul ăsta nu mai era criminalist, era efectiv un ofițer de poliție și a încercat să îl ajute. Știa că fiul lui consumă aceste substanțe ilegale, așa că ce a făcut? L-a arestat ca să-l învețe o lecție. Relația lor a devenit extrem de toxică încât efectiv se amenințau unul pe altul cu moartea și așa a fost dat afară din casă. Daniel se înrolează în armată. Nu prea știm ce se întâmplă în această perioadă de timp, ok, dar ce știm e că la 22 de ani se întoarce din armată și se căsătorește cu o fată de 14 ani. Știu că este 1982, dar voi vreți să-mi spuneți că noi în 1982 aveam deficit de adulți, de fete peste 18 ani? De ce avem un bărbat de 22 care a trecut prin armată, care a trecut prin toate aceste traume, care nu este bine psihic vorbind, care se căsătorește cu o fată de 14 ani? Vreți să ghiciți ce s-a întâmplat? Ei bine, a început să devină extrem de violent, bineînțeles, el încă consuma aceste substanțe și la un moment dat el a povestit cum a luat-o pe această fată de 14 ani, a legat-o de frigider și el a plecat afară ca să vândă aceste substanțe ilegale. Ăsta era jobul lui, ok? Era să uit. El asta făcea, toată viața lui asta a făcut. Consuma și vindea. El o ținea pe această fată lângă el, amenințând-o în fiecare zi. El i-a spus la un moment dat că nu îi e frică
să o lase fără suflare pentru că a mai făcut toată treaba asta, dar a lăsat o altă femeie fără suflare. I-a mai și spus că el a mai și lăsat un câine fără cap și pe lângă treaba asta a scos ochiul unei femei cu o șurubelniță. Toate aceste lucruri vin din gura lui Daniel. Eu doar sper că nu s-au întâmplat. Am uitat să vă dau un disclaimer că urmează și niște violență asupra animalelor, ceea ce mă sfârșie teribil, așa că dacă vreți să dați skip la videoclip, încă nu e prea târziu. În următorii 3 ani de zile, din nou, nu știm ce se întâmplă, dar ceea ce știm clar este că această fată de 14 ani scapă. A scăpat de Daniel și el se mută din Texas în New York. Iar el se mută în New York, într-un parc, efectiv nu avea casă, era un om al străzii în punctul ăsta și se mută în acest parc pe nume Tompkins Square Park. Acum, în ziua de astăzi, 2025, Tompkins, știți ceva, părculețul ăsta. Părculețul ăsta este ok, este un părculeț mititel, toată lumea merge acolo foarte frumos, dar în 1988, suntem în 1988, da, în 88, acel parc era format doar din oameni ai străzii, era o revoluție, efectiv, vă trec prin istorie acum, ok? În acea perioadă, lumea cam era dată afară din case, să vă explic. Foarte mulți oameni bogați se mutau în Manhattan, care este în New York, și oamenii care nu aveau destui bani ca să-și plătească cazările sau oamenii care erau puțin mai săraci, să spunem așa, erau dați afară din propriile case și existau extrem de mulți oameni fără adăpost. Iar acest părculeț era efectiv casa lor. Și trebuie să înțelegeți, în ziua de astăzi se numește Tompkins Square Park, dar pe atunci se numea Orașul Corturilor sau Părculețul cu seringi. Și era atât de populat de acești oameni fără adăpost, era plin de corturi peste tot, încât acest părculeț era împărțit în cartiere, efectiv era colțul acestor substanțe ilegale și colțul seringilor și colțul vagabonzilor, efectiv erau numite în tot felul, atât de nașpa erai, nu puteai să treci prin acel parc. Acolo erau majoritatea oameni care sufereau psihic, care aveau nevoie de îngrijire medicală și 99% din toți acei oameni erau sub influența multor substanțe, ok? Alcool și etc. V-ați dat voi seama. În punctul ăsta, Daniel a început să înnebunească de tot și a ajuns să intre în această comunitate din acest părculeț și s-a integrat extrem de bine, ca și cum a intrat la el în casă, pentru că Daniel al nostru vindea foarte mult și s-a împrietenit cu oamenii automat. Ca să înțelegeți cât de nebun era acest om, ok? El avea acest cort și pe lângă treaba asta, el avea un animal de companie. Vreți să ghiciți ce animal de companie? Nu avea o pisică, nu avea un câine, nu avea niciun hamster. Avea un cocoș de companie. Efectiv, un cocoș și numele la cocoș era Cocoș. Efectiv, ăsta era numele cocoșului, ok? Și el își iubea acest animal de companie, îl ținea pe umăr ca un pirat, îl ținea în mână, el era, nu știu, prietenul lui cel mai bun, dar cu toate astea ajungea să performe diferite sacrificii la el în cort, după ce aduna de pe străzi diferite pisici și câini. El le sacrifica și după lua aceste lichide roșii pe care le obținea după sacrificiu și desena diferite pentagrame pe jos, în cort, efectiv peste tot. Trebuie să înțelegeți, acest părculeț era plin de diferiți oameni care aveau nevoie de ajutor, diferiți oameni nevoiași, vulnerabili, care erau în diferite stări psihice și totuși avem atât de multe caractere în acest parc, dar Daniel era tot văzut ca fiind nebun de toți restul oamenilor care locuiau în acel parc. Acum, în caz că nu ați mai văzut vreun videoclip de la mine, haideți să vă spun cum stă treaba. Avem probleme psihice, avem substanțe ilegale, avem ritualuri și sacrificii și nu mai zicem de faptul că omul ăsta se credea Isus. Ce mai lipsește? Un cult, nu? Bineînțeles. A încercat omul, ok? El chiar a încercat să devină acest lider al cultului. Nu mai zicem de faptul că idolul lui în viață era Charles Manson și ceea ce mi se pare funny că idolul lui Charles Manson era Jim Jones. Dar da, el avea toate aceste caracteristici și nu mai zicem de faptul că era foarte delulu și el se credea deja un profet. Era un candidat perfect. Un singur lucru îi lipsea. Ce avea Charles Manson, ce avea și Jim Jones, dar Daniel nu avea, era mai exact carisma. Ca să ajungi să aduni oameni să te urmărească, ai nevoie să fii foarte carismatic și să reușești să îi atragi. Dar omul ăsta, tot ceea ce avea ca să-i convingă pe acești oameni erau doar substanțele ilegale. Și cu treaba asta nu poți să aduni oameni să creadă că tu chiar ești Isus coborât din ceruri, că trebuie să sacrifice, nici măcar nu știu ce voia să facă cu acest cult. Pur și simplu voia să aibă oameni care să îl urmărească
urmărească peste tot și să îl idolatrizeze, să se închine în fața lui. Religia pe care voia să o formeze se numea religia 966. Ce semnificație are acest număr? Nu știm. Nu știm, vă zic, omul ăsta nu avea absolut niciun sens, dar totuși mă uimește de sfârșitul acestei povești, ok? Ajungem și acolo. Și da, deși Daniel al nostru avea foarte mult potențial, nu vorbim astăzi despre un cult. Îmi pare rău. Nu știu dacă vă plac culturile așa de mult cum îmi plac mie, dar nu avem cult. Avem un om care a încercat să formeze un cult, nu i-a ieșit. 3 ani a stat în acest părculeț. 3 ani de zile în care lumea nu îl suporta, îl făceau nebun în continuare, dar nu aveau de ales decât să îl agreze pentru că el era furnizorul lor de substanțe și pe lângă treaba asta era un șef nemaipomenit. De fiecare dată când dădea de mâncare, făcea în așa fel încât să o împartă cu toată lumea sau de multe ori reușea el să gătească câte ceva și împărțea cu frații lui din acel părculeț. Țineți minte acest aspect pentru că este foarte important. V-am mințit, era 1985, acum suntem în 1988, ok? Au trecut 3 ani de când omul ăsta este în acest părculeț și aici este perioada în care statul, da, cei din New York, autoritățile s-au decis să scape de acest părculeț extrem de dăunător pentru public, să spunem așa, și au vrut să îi facă pe toți să plece, să elibereze acel părculeț, dar asta a pornit o răscoală întreagă. Nu știu cum se zice la riot în română, cred că răscoală se numește, da, efectiv un protest de ăsta foarte, foarte violent și acest protest a durat mai bine de 24 de ore în continuu. Peste 100 de plângeri au fost făcute la adresa poliției pentru că au folosit extrem de multă brutalitate în acest protest și Daniel a participat și el la toată această bucată de istorie, să spunem așa. Este în istorie, se învață despre chestia asta în școală. Mi se pare teribil pentru că oamenii ăștia în primul rând nu prea aveau unde să se ducă, adică ei s-au strâns acolo și dau ok pentru public foarte mulți oameni. Acești oameni fără adăpost care stau în aceste parcuri și consumă toate aceste substanțe sunt niște oameni care nu ar trebui să stea în societate, care ne fac rău, dar în același timp nu înțelegeți că sunt niște oameni extrem de vulnerabili pe care ar trebui să-i ajutăm. Nu noi, nu tu în special, dar noi ca societate sau statul să încerce să-i ajute cât de tare poate. Ok, îi gonești de acolo, dar acum unde se duc? Oamenii au început să se împartă ca furnicile și Daniel, printr-o minune, a reușit să se pună pe picioare. Omul meu făcea bani, ok, făcea bani din ce vindea el, bineînțeles, și s-a cunoscut cu această fată pe nume Silvia. Silvia noastră era o cumpărătoare foarte fidelă, să spunem așa, și Silvia locuia împreună cu iubitul ei Sean în acest apartament de 2 camere și ei plăteau în jur de $500 la acest apartament și i-au propus lui Daniel să vină să locuiască cu ei și să împartă chiria în 2. Era perfect, ok? Perfect pentru Daniel, avea un acoperiș deasupra capului, avea unde să-și facă damblaua, să vândă, să whatever voia el să facă și efectiv s-a pus pe cele 2 picioare. Totul bine mersi până când Silvia și Sean să se despartă și amândoi s-au decis să se mute afară din apartament și au lăsat apartamentul doar lui Daniel. Problema este că Daniel reușea să plătească acea jumătate de chirie, dar nu își permitea să o plătească pe toată, cei $500. Știu că nu sună mult $500, 1989, în ziua de astăzi ar veni în jur de $1.400-1.500, care sunt foarte mulți bani pentru o chirie. Și așa Daniel al nostru a început să își caute un coleg de apartament / o colegă de apartament și o întâlnește pe Monica Brilli, o cheamă. Monica a noastră s-a mutat în New York din Elveția ca să devină fotomodel și avea foarte mare potențial, era o fată foarte, foarte frumoasă și în același timp până reușea să treacă prin aceste cursuri de fotomodel prin care trebuia să treacă, lucra la un bar și așa își câștiga ea bănuții și bineînțeles că voia să economisească cât de mult putea, așa că în momentul în care a venit această oportunitate să se mute în același apartament cu Daniel, a luat-o. Ok, a fost o oportunitate chiar foarte ok pentru ea și n-am putut să găsesc mai exact care a fost relația dintre ea și Daniel. Nu se știe mai exact dacă ei doi au fost într-o relație amoroasă sau nu, dar ce este clar e că ei doi au avut interacțiuni intime, ok? Și Daniel începe să devină puțin cam obsedat de Monica. Ok, era o femeie foarte frumoasă, Daniel puțin cam de Lulu. La ce ne așteptăm, mai ales că la 22 de ani s-a căsătorit cu această fată de 14 ani și a ținut-o legată de frigider, efectiv, că s-a dus afară toată ziua. Așa că da, s-au întâlnit, s-au mutat împreună, au întreținut relații intime, Daniel este obsedat, Monica își cam dă seama că acest om este obsedat și începe să devină foarte violent, dar care este problema? Pentru că Monica acum este singură și este o femeie foarte frumoasă, începe să aducă bărbați acasă. O mutare foarte proastă din partea ta, Monica, pentru că nu cred că puteai să te aștepți că omul ăsta care locuiește în
apartament cu tine, o să observe chestia asta și o să înnebunească. Bine, deja cam înnebunit, dar o să nebunească puțin mai tare. Daniel începe cu amenințările și începe să devină extrem de agitat, să spunem așa, și Monica își cam dă seama că vrea să îl dea afară din casă pe Daniel. Nu prea mai are ce căuta acolo, adică bine, era apartamentul lui în teorie, dar nu prea voia să mai conviețuiască cu el și nu voia să se mute ea din apartament, așa că l-a cam înjunghiat pe la spate și... Foarte urât ce a făcut Monica, dacă mă întrebați pe mine, practic. Contractul ajungea să expire și acum ei trebuiau să semneze contractul din nou. Fostul contract a fost semnat de Silvia, de data asta trebuia să fie semnat de Daniel, doar că Daniel al nostru nu avea un job stabil și nu știu dacă în România neapărat ai nevoie de chestia asta, în UK știu că așa este, ca tu să poți să îți iei un contract la casă, ai nevoie să ai un job stabil, ca să demonstrezi faptul că tu poți să plătești această chirie. Și automat Daniel nu avea un job stabil, ok? Nu avea niște documente care să arate că el lucrează legal, pentru că e imposibil să lucreze legal în condițiile în care vindea substanțe ilegale, în fine, trecem peste. Așa că Monica i-a propus să semneze ea acest contract și să-l lase pe el să conviețuiască cu ea în apartament și să-i plătească ei jumătatea de chirie. Zis și făcut, au dat mâna, Monica a semnat contractul și Daniel a fost dat afară din casă a doua zi. I-a zis, știi ceva? Uite, este doar numele meu pe contract, nu mai ai ce căuta aici, dacă nu pleci, chem poliția. Daniel avea o singură prietenă, bine, avea mai mulți prieteni, dar prietena asta era cam la fel de delulu ca el, îmi pare sincer rău, Silvia noastră, care locuia înainte. Daniel se duce la Silvia și îi zice, Silvia, eu nu vreau să mă mut din acest apartament. În primul rând este apartamentul meu, eu l-am luat prima dată, eu am luat-o pe ea să locuiască cu mine, ok, am salvat-o de pe străzi, te rog foarte mult, eu o omor pe femeia asta. Iar Silvia e ceva de genul, cum să o omor, mă? Adică dacă stăm să o luăm așa logic, ok, înțeleg de ce Silvia nu l-a crezut, în primul rând pentru că omul ăsta vorbește numai baliverne de dimineață până seară și în al doilea rând nu este niciodată treaz psihic vorbind sau mental vorbind, în fine, trecem peste. Și Silvia a zis, stai mă, calmează-te, ce ai? Lasă că rezolvăm noi cumva, nu prea am cum să te ajut, n-ai cum să te muți cu mine, că acum nu prea mai am loc pentru tine, dar se rezolvă treaba, ai mai sta pe străzi înainte, nu e nicio problemă. Trec câteva zile în punctul ăsta, am impresia că i-a dat 3 zile ca să se mute de acolo, trec astea 3 zile și ăsta este momentul în care Daniel se întoarce din nou la Silvia. Hei Silvia, mâine vreau să duc treaba până la capăt, m-a ajuns să ascund rămășițele. Și ok, prima dată să zicem că ok, Silvia, nu înțelegem de ce nu l-ai crezut, pentru că ok, omul ăsta are ce are el probleme, dar a doua oară când vine la tine și zice, hei, m-a ajuns să ascund rămășițele mâine după ce termin toată treaba, de ce nu îți pui un semn de întrebare? De ce nu te gândești, bă, omul ăsta chiar e serios? Chiar nu? Nu? Ok. A doua zi, 19 august 1989. Silvia se duce către apartamentul lui Daniel ca să cumpere câte ceva, ok? Bate la ușă, nu răspunde nimeni. Bate a doua oară la ușă, nu răspunde nimeni, așa că Silvia deschide ușa care era descuiată și intră frumos în apartament. Un miros teribil în aer de mâncărică, să spunem așa, dar o mâncărică puțin cam stricată. Și bineînțeles că intră direct în bucătărie, unde vede pe aragaz această oală foarte mare. Ridică capacul de la oală, se uită înăuntru, avem această zeamă frumos, cu morcovi, cu diferiți cartofei, ok? Și în mijlocul acestei oale, un cap. Trebuie să înțelegeți că era fiert până în punctul în care carnea nu mai era lipită de crani, ok? Ochii erau închiși, nu știu de ce era important acest detaliu, dar în fine ați înțeles. O supică tocănică care era făcută cu ajutorul capului acestei femei și ăsta este momentul în care eu nu înțeleg de ce Silvia nu a făcut 360 de grade direct afară, nu 360, 360, 180 de grade, în fine, s-a întors și să iasă direct pe ușă, pentru că why would you still be there, ok, pune capacul frumos, intră mai departe în acest apartament și se duce în baie. De ce te duci în baie? De ce în baie? Nu te-ai uitat niciodată la un film de groază, intră în baie, deschide această ușă, trebuie să vă imaginați, această baie, în principiu, era albă, ok, pereți albi, gresia albă, nu mai era albă, nu, era efectiv ca într-un film de groază, roșie toată, neagră toată, cu tot felul de lucruri aruncate în stânga și în dreapta și bineînțeles că pe jos vede aceste bucăți care nu mai erau lipite una de alta, erau efectiv împrăștiate în fiecare colț din baie. Câteva bucăți lipseau, nu se știa unde lipseau aceste bucăți, dar Silvia ce face? Scoate telefonul și nu sună la urgență, îl sună pe Daniel să vadă ce face. Hey Daniel, what the actual hell? Am crezut că glumești, nu glumeai? Nu, ok, nu glumeai.
glumeai, ok, vino acasă, termină-ți treaba, nu știu ce faci, dar ascunde toate lucrurile astea pentru că altfel te ia poliția, ok? Nu ne permitem ca să te ia pe tine poliția pentru că avem nevoie de tine. Nu știu ce faci, eu am plecat de aici. Și atât. Daniel i-a povestit Silviei cum a venit acasă, a lăsat-o fără suflare pe săraca femeie cu ajutorul unui cablu. Timp de 45 de minute a stat și s-a uitat la ea cum se chinuie să supraviețuiască după ce a sărit pe capul ei de cel puțin 10 ori cu picioarele și după a străpuns-o în corp de cel puțin 30 de ori cu acest obiect ascuțit. Și da, după toate aceste lucruri, încă era în viață timp de 45 de minute, s-a chinuit și nu se știe dacă și-a dat duhul după 45 de minute, că după astea 45 de minute, de fapt, Daniel s-a plictisit și a ieșit pe ușă, mai exact s-a dus la un magazin ca să cumpere un fierăstrău. Când s-a întors înapoi, surpriză, surpriză, nu mai respira. Încetul cu încetul a început să scape de dovezi. Avem câteva bucățele aruncate în WC-ul. Avem câteva bucățele aruncate în diferite zone, în diferite părculețe din New York. Și bineînțeles că a păstrat bucățile care îi se păreau lui puțin mai importante ca să facă această supă foarte copioasă pe care a împărțit-o prietenilor lui care stau pe străzi și săracii nu au ce mânca. Cei neajutorați, cei fără adăpost, zeci de oameni care au fost hrăniți cu această supă pe care a gustat-o și el, by the way, și a zis, citez, a fost foarte gustoasă, închid citatul. M-am uitat la un interviu cu acest bărbat care l-a cunoscut pe Daniel în acea perioadă în New York. Și el a spus cum toată lumea se ferea de acest om pentru că știau că este nebun. Și lumea a început să observe cum Monica a dispărut și toată lumea îl suspecta pe Daniel. Toată lumea știa că acest om este vinovat pentru dispariția acestei femei. Dar nimeni nu s-a gândit să anunțe poliția. Nimeni nu a dat-o dispărută pe această femeie. Toți știau că Daniel are ceva de a face cu lucrul ăsta, dar aveau nevoie de el, ok? Aveau nevoie de el. Era un om foarte important în acea comunitate, în caz că nu v-ați dat seama. Daniel a reușit să scape de absolut toate dovezile și a păstrat niște oase, mai exact din coaste și craniul, pe care l-a pus într-un spațiu de depozitare din oraș. A închiriat acest spațiu de depozitare ca să lase aceste oase, aceste rămășițe și astea erau singurele rămășițe rămase din Monica. Eu tot zic Monica, de fapt e Monica, nu? Da, ok, rămâne la Monica. În următoarele săptămâni, Daniel realizează că nimeni nu o caută pe fata asta și el a trecut prin atâtea măsuri, a trecut prin atâtea lucruri ca să reușească să scape de corpul ei. Trebuie să mă recunoască lumea, așa că a început să se ducă la fiecare om în parte, efectiv pe oricine prindea, să le spună că el a luat-o, a făcut-o bucăți, a hrănit zeci de oameni cu ea, a făcut ce a făcut, are oasele, are craniul, efectiv se lăuda la absolut toată lumea și abia o lună mai târziu, efectiv la o lună după ce a dispărut această fată, autoritățile sunt alertate. Băi, avem un om aici care se cam laudă că a ciopărțit o fată și a hrănit oameni cu ea. Sunteți nebun la cap? Hai să vedem ce se întâmplă cu el. Iar Daniel le zice, hei, veniți încoace, vreți să știți ce am făcut? Uitați, am făcut asta, asta, asta și asta. Iar autoritățile nu l-au crezut. Au zis, du-te măi de aici. Efectiv, voi trebuie să vă gândiți că se uitau la el și vedeau acest om de Lulu care avea un cocoș, nu știu dacă mai avea cocoș în punctul ăsta, dar în fine, avea un cocoș, trecem peste și, băi, calmează-te alea că nu te crede nimeni. Iar Daniel le-a zis, haideți cu mine. I-a dus la acest spațiu de depozitare, l-a deschis și a zis, uitați aici, vedeți coastele ei, craniul ei, am fiert carnea de pe ele, știți voi, am dat-o la oamenii mei, la prietenii mei, dar hei, eu, arestați-mă. Direct luat la întrebări, Daniel nici măcar nu a stat să se ferească. Nu a stat să se ferească nici o secundă, am stat și m-am uitat la tot interviul, are o oră și 20. Ok, acest interviu mi-a făcut capul calendar, n-am putut să înțeleg cum omul ăsta n-avea niciun stres. Da, am luat bucăți din ea, le-am aruncat în WC, am fiert carnea de pe ea, a fost delicioasă. A ținut să menționeze că el în tot timpul ăsta a fost sub influența substanțelor ilegale și nu prea știe ce se întâmplă în jurul lui și a mai și adăugat că el a păstrat craniul și oasele Monicăi ca să îi le dea mamei sale în Elveția. Nu știu dacă o făcea ca gest frumos, hei, uite, știi, rămășițe, du-te în groapă, fă ce vrei cu ea, să le ai ca amintire, sau pur și simplu voia să îi facă în ciudă, hei, atât a rămas din fiică ta, descurcă-te. Un mare side note pe care eu vreau să îl fac la adresa acestui interviu, eu m-am uitat la el și efectiv, mie mi se pare că omul ăsta poate să distingă răul de bine. Mie nu mi s-a părut în nicio secundă că acest om are vreo problemă psihică. Poate greșesc eu, o să vă las interviul dacă vreți să vă uitați, dar vorbea efectiv ca orice om normal. Nu mi-a dat nicio impresie la niciun moment, dar bine, în afară de faptul că vorbea, știți voi, ca
a ciupărțit-o și toate astea, lăsând toate treburile astea. Eu mă refer la modul în care vorbea. E efectiv ca orice om pe care îl găsești într-o stație de autobuz, într-o librărie, într-un magazin, nu știi de cine să te ferești. Au scos, bineînțeles, toate țevile din casa, au cotrobăit prin tot New York-ul și nu au reușit să găsească nicio urmă de Monica, doar că trebuie să înțelegeți că asta a fost în 1990, nu aveau atât de multe resurse, nu aveau atât de multă tehnologie ca să găsească diferite, știți voi, dovezi, ADN-uri, chestii trestii și nu au găsit absolut nimic. Tot ceea ce a mai rămas din săraca fată erau acele coaste și craniul ei. Este efectiv teribil ce se întâmplă. 1991 avem procesul și deși avem toată această confesiune din partea lui de o oră și ceva, avem omul ăsta care s-a dus prin tot New York-ul și le-a spus tuturor ceea ce a făcut, a luat autoritățile de mână, hei, haide să vă duc la acest spațiu de depozitare. În momentul în care a ajuns în fața juriului, a spus că el este complet nevinovat și că a fost înscenat. Da, ați auzit bine. Într-un final s-a ajuns la concluzia că Daniel nu este ok psihic vorbind și a fost găsit nevinovat pe motive de insanitate și a fost trimis la această instituție de maximă securitate de boli psihice. Înainte să iasă din tribunal, s-a uitat la juriu și a spus, citez, nu vă învinovățesc pentru verdict, dar sper ca într-o zi să putem fuma un cui împreună. Acum 2025, Daniel al nostru încă se află în această instituție, a încercat să facă apel de nenumărate ori, nu să fie eliberat, dar să fie mutat la instituții mai puțin securizate, să spunem așa, și a fost negat acest apel din nou și din nou și din nou. Ultimul a fost în 2012, n-am putut să găsesc dacă va avea dreptul prea curând la un alt apel, dar în ziua de astăzi are 65 de ani și aceasta a fost povestea lui Daniel, am uitat cum îl cheamă, Rakowicz. Rakowicz? Știți ceva, dacă vreți să-l căutați, aveți numele în titlu, trecem peste. Omul ăsta e teribil, pot să vă dau părerea mea, faptul că el efectiv nu a fost ajutat absolut deloc, era clar că avea probleme psihice și avea nevoie de ajutor și a fost lăsat în jos de părinți, bine, nu de părinți, de mama lui, de tatălui, ok, tatălui, alt om care n-a știut cum să le duce, trecem peste și mai ales că a fost și în acea perioadă în care s-a întâmplat riotul din New York din 1989. E un lucru teribil, din nou vreau să știu dacă știați deja de acest caz. Eu una nu aflasem de el decât extrem de recent, l-am văzut la Daniel Kirsty, cred că se numește această fată care la fel face true crime, e superbă, iubesc. Deci da, sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, apreciez din suflet, vă iubesc enorm de mult că a stat cu mine până la final. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont YouTube care se numește Mia și ce acolo postăm tot felul de chestii interesante. Vă puteți alătura și membrilor acestui canal, acolo avem videoclipuri în avans și diferite story time-uri din viața mea personală și puteți să lăsați și alte sugestii cu criminali pe care vreți să vedeți pe acest canal. Am cam rămas fără oameni, mi s-a terminat lista de criminali. Sincer, trebuie să fac o listă nouă, ok? Trebuie să fac o listă nouă, așa că nu uitați să lăsați în comentarii. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul lui Daniel Rakowicz, iar până trauma viitoare, stay safe. Rakowicz. Rakowicz. Da. Ok.